Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit! Haideți să vedem ce ne spune ceașca de cafea pentru perioada 9-15 iunie pentru cei din zodia Leu. Nu întâmplător țin această ceașcă de cafea așa. De ce? Pentru că mi-a atras atenția aici un copil sau chiar doi și chiar un bărbat care pare destul de puternic, un bărbat cu foarte multă autoritate. Și o să le iau pe fiecare parte, după care voi discuta, bineînțeles, și pe planul carierei, iubirii, sănătății și așa mai departe. Aici aș putea să spun că acest copil sau copii reprezintă forma voastră pură. Reprezintă acea parte din tine inocentă, autentică și necondiționată. E copilul interior care încă are nevoi neîmplinite de iubire, de validare, de siguranță. Sunt lucruri sau traume pe care încă le purtați cu voi, chiar indiferent de vârsta pe care o aveți în acest moment, dar le purtați încă din copilărie. Undeva când, într-o anumită perioadă de timp din viața voastră, când ați avut impresia, și poate încă mai aveți impresia, că anumite nevoi esențiale au fost ignorate poate de părinții voștri, dar totodată acele nevoi v-au făcut să fiți mai puternică sau mai puternic pentru ceilalți și să deveniți persoanele care sunteți în ziua de astăzi. Bărbatul cu coroana pe cap poate să reprezinte arhetipul autorității, sau poate tatăl, sau poate partenerul, care este un partener dominator. Poate fi proiecția unei figuri paterne, reale sau simbolice. Dar în contextul în care apare lângă un copil, e probabil fie un partener care are o poziție de putere asupra ta, căruia îi permiți, conștient sau nu, să-ți controleze emoțiile. Fie o autoritate interioară falsă. Vocea din tine care spune: nu meriți, nu e momentul, taci și înghite. Da? Iar coroana sugerează ego, mândrie, statut, dar poate fi vorba inclusiv și de un orgoliu toxic. Mai ales că această figură este destul de mare, pare destul de mare și puternică. Nu știu cât se vede la voi, aș vrea să văd dacă pot să fac cumva să se vadă mai bine, dar pare o figură destul de mare și de puternică. Pe lângă asta, acest bărbat care pare destul de mare și de puternic, dacă e vorba de un șef al vostru, poate să fie în zodia Pești, dar nu neapărat. Pe lângă asta văd că este voi aveți o oarecare frică în fața acestui bărbat. Ideea este că acest mesaj combinat între copil și acest bărbat puternic este o chemare de trezire. Copilul din tine cere să fie apărat. Bărbatul cu coroană nu trebuie să-l conducă, ci să-l respecte. Dacă în viața ta există cineva
sau chiar vocea ta interioară care domină, minimalizează sau invalidează partea ta vulnerabilă, atunci ori trebuie să-ți regăsești vocea și puterea, ori să eliberezi complet acea influență. Dacă ai o relație în care partenerul se comportă ca un rege, iar tu ca o fetiță bună care tace, e clar că ești într-un dezechilibru profund de putere. Dacă simți că încă porți greutatea cerințelor tatălui sau a unei autorități masculine, copilul din tine suferă pentru că n-a fost văzut, ci doar modelat. E bine să vă gândiți fiecare dintre voi în sinea voastră dacă sau când a fost ultima dată când v-ați simțit și v-ați protejat cu fermitate sau când ați tăcut din gură ca să nu dezamăgiți. Pentru că e posibil ca tocmai acolo să fie cheia pentru a vă recâștiga din nou puterea în voi. Bun. Pentru cei din zodia Leu, în perioada 9-15 iunie, energia din zațul de cafea indică o schimbare pregnantă, o trezire a orgoliului sănătos și poate fi și un apel către autenticitatea totală. Imaginea cea mai puternică din zaț pare un munte cu un drum urmat de o zonă de deschidere. Semn că urmează o perioadă de ascensiune după un blocaj. Acest blocaj, bineînțeles, că poate fi interior sau nu. În carieră, o clarificare bruscă. Ceva se așează, dar numai după ce tai o legătură veche sau iei o decizie curajoasă. Pentru că nu mai poți sta cu piciorul în două bărci. Aici poate să fie vorba și despre voi care poate că vă gândiți să schimbați locul de muncă sau poate deja ați făcut acest lucru și vă gândiți dacă să vă mai întoarceți la vechiul loc de muncă, dacă să mergeți spre un altul nou, dacă nu vă descurcați, dacă. Aici e bine să luați clar hotărâri ce vreți pe mai departe. Mi-e clar că urci în carieră, indiferent de situație, dar cu fiecare pas e nevoie de mai mult curaj. Acceptă să lași în urmă colaborări, roluri sau contexte care îți limitează potențialul. Pentru că voi sunteți persoane cu un potențial foarte ridicat. În iubire, un adevăr iese la suprafață, fie că e vorba de tine, fie că e vorba de cealaltă persoană. Fiecare cuvânt nespus până acum cere să fie exprimat. Aici, pentru o parte din voi, văd că deja cunoașteți o anumită persoană, vă priviți de la distanță. Nu cred că sunteți încă într-o relație, dar cumva parcă este și o tensiune tăcută. Sau deja sunteți în relație cu această persoană și a intervenit o tensiune tăcută între voi doi. Dar e clar că trebuie clarificat indiferent de situație. Fii sinceră cu ceea ce simți și cere claritate. Dacă nu primești, nu e iubire, ci mai degrabă confuzie. Și tu nu mai ai timp de a sta în această confuzie.
Din punct de vedere financiar, apare o oportunitate, dar nu se manifestă dacă nu o ceri direct. Energia abundenței pentru tine e destul de aproape, dar e blocată de o credință veche pe care tu o ai. Poate să fie vorba că știi despre această oportunitate financiară, dar zici, nu merit eu aia, sau e prea mult pentru mine, sau nu știu ce problemă, ce program ai, ce credință veche ai de nu poți să primești această abundență financiară. Așa că vă recomand să faceți eliberare de aceste programe vechi, credințe vechi, pentru a putea primi această parte financiară. Fă o alegere financiară conștientă și eliberează frica de nu e destul și cere ceea ce meriți, pentru că voi sunteți persoane care meritați. Pe planul sănătății, ai cam obosit să tot porți armuri. E momentul să lucrezi cu corpul, nu împotriva lui. Atenție la sistemul nervos, pentru că e o perioadă în care sunteți destul de nervoși, destul de iritanți. Corpul cere reparație și blândețe, nu forțare. Reduce agitația și fă pauze de detox digital și ascultă ce ți-e dor cu adevărat. De mișcare, de somn, de liniște, de plimbare. Indiferent de ce îți este dor, e bine să faci. E posibil să-ți fie dor inclusiv să mergi la casa părintească. Fă o plimbare până acolo dacă poți, dacă e în apropiere. Da? Poate ți-e dor să mergi pe malul unei ape. La fel, fă acea plimbare dacă ți-e dor. Și poți. Dacă nu, măcar închide ochii, respiră de câteva ori și imaginează-ți locul de care îți este dor. Surpriza perioadei 9-15 iunie pentru voi: vine cineva din trecut sau o veste neașteptată care schimbă complet o percepție veche. Ceva ce credeai terminat se reactivează. Privește înapoi în momentul în care îți vine această veste, dar doar pentru a te elibera. Nu e momentul să reintri în același ciclu. Dacă revine, indiferent ce revine, întreabă-te: am eu ce mi-ar trebui acum ca să nu repet aceeași lecție? Și îți vei da răspunsul singur sau singură. Mesajul acestei cești pentru voi cei din zodia Leu: nu-ți mai nega puterea doar ca să fii pe plac. Ai venit să strălucești, nu să fii tolerată sau tolerat. Eu cam atât am avut de spus pentru voi cei din zodia Leu. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!